Candyman este o legendă sau un mit urban despre fantoma unui sclav ce s-a întors din morți pentru a se răzbuna. Se spune că dacă te uiți în oglindă și spui numele Candyman de 5 ori, acesta va apărea în spatele tău și te va omorî cu cârligul său. Candyman este un criminal violent cu un cârlig sângeros în loc de mână. El apare din oglindă, acoperit de sânge și de albine. Oamenii spun că acum mult timp, Candyman a fost un om real. Întorcându-ne în zilele în care existau sclavi, Candyman a fost un sclav negru pe care îl chema Daniel Robitaille, ce a lucrat pe o plantație din New Orleans. El era un pictor foarte talentat. Acesta a fost ales de către șeful său pentru a picta un portret fiicei sale, dar Daniel s-a îndrăgostit de fata șefului alb. Când proprietarul rasist al plantației a descoperit că sclavul și fata sa aveau o relație, a decis ca Daniel să fie alungat din oraș. Armat cu furci și haite de câini, l-a urmărit pe sclav. În final, l-au prins pe Daniel epuizat lângă un hambar vechi. Oamenii stăpânului l-au ținut pe Daniel, în timp ce șeful i-a tăiat mâna dreaptă cu un fierăstrău ruginit. Apoi l-au acoperit de miere și l-au aruncat într-un stup de albine. Daniel a murit din cauza rănilor, dar înainte de asta a blestemat oamenii care au atentat la moartea lui și a promis că se va întoarce pentru a se răzbuna. Oamenii spun că spiritul nu s-a odihnit niciodată și că umblă și va umbla în continuare pentru a căuta răzbunare, el apărând în oglindă când numele său este rostit de 5 ori. Poți spune Candyman în oglindă o dată, de 2 ori, de 3 ori și de 4 ori, dar a 5-a oară vei regreta amarnic.